Anunțul modificării legilor justiției a generat proteste. Timp de 3 ore, aproape 500 de oameni au protestat în fața guvernului. La o zi după declarațiile ministrului justiției, parchetul general a lansat un nou atac la adresa acestuia. Critică dur măsurile propuse și consideră că vor bulversa și mai mult sistemul judiciar. La câteva ore după ce ministrul Tudorel Toader a anunțat propunerile de modificare la legile justiției, strada a reacționat. Procedura de numire la Ministerul Public. Toate funcțiile, căi procuror general, adjunți, șef la DICOT, la DNA, adjunții dânșilor, să decidă secția pentru procurori în baza aceluiași principiu, din cadrul CSM-ului, la propunerea ministrului justiției. Aproximativ 500 de oameni au ieșit aseară în Piața Victoriei. Lista propunerilor este completată de mutarea inspecției judiciare la Ministerul Justiției. Procurorul general a transmis că nu este de acord. Tragem un semnal de alarmă în legătură cu trecerea inspecției judiciare în subordinea ministrului justiției numit politic. CSM nu a transmis o reacție vis-a-vis de aceste schimbări. A cerut în schimb o dată la care proiectele de lege vor fi trimise pentru procedurile legate către Consiliu. Și DNA și DICOT au anunțat că vor convoca adunarea generală pentru a-și exprima opiniile referitoare la modificările propuse și la felul în care le va fi influențată activitatea pe care o desfășoară cele două parchete. Dincolo de această cascadă de reacții, ministrul justiției păstrează tăcerea. A plecat în controle la parchete, instanțe și penitenciarele din țară.